N-am ajuns încă acolo. Am oprit numai să văd aeroportul, că se pare că Ruteng are și aeroport. Foarte interesant, sunt curios cum îi satelizez aici, că pista se termină brusc în capătul din dreapta. Am venit pe o scurtătură de acolo, dar un drum din ăsta cu bălți, cu noroi, până la jumătatea roților, foarte off-road, foarte extrem, tot ud și murdar pe picioare de la noroi. În fine, fugea spatele scuterului destul de bine prin bălțile de noroi, dar într-un final am ieșit la asfalt și mai departe o să mergem pe asfalt. Am trecut de punctul pe care îl găsisem inițial pe hartă și am ajuns într-o curmătură la care spune Puncak Golo Lugang, din care se vede foarte frumos în partea cealaltă, înspre sudul insulei. Se vede până și insula Molăs în depărtare. Ce căutam eu pe hartă era undeva aici, mult mai jos, pentru că virgulă, ca să ajungem în curmătură, în pasul ăla de mai devreme, am mers undeva acolo sus, în spate, la înălțimea acelui munte aproximativ, sau acelui deal. Și de aici se vede frumos înspre Ruteng, în vale. Am mai oprit un minut să vă arăt niște imagini. Da, foarte frumos și mare noroc am avut că s-a limpezit cerul în felul ăsta, adică mai sunt nori, dar nici nu se compară cu ce erau. La altitudinea asta erai în mijlocul ploii ieri, pe vremea asta. Am venit până la una dintre piețele de aici din Ruteng să ne uităm la saronguri. Hello.
Halo Bu. Halo. Ibu. Halo Bu. Pak. Halo. Deci e o piață mare, n-am știut că e așa mare, numai că e înghesuită între clădiri într-o vale oarecum și da, e o piață normală cu de toate, legume, fructe, în fine, tabac aici, zona de saronguri din care am ieșit și în care să intru din nou. Fiecare desen sau motiv e dintr-o anumită zonă, deci sunt unele care sunt din Ende, unele Mangarai de aici, de sud, de est, de vest, din Rioc, din Bajawa, din diverse locații. Nu le știu, care îi întreb pe oameni și îi cred pe cuvânt. Yang dari mana? Yang dari mana? Ini dari Manggarai punya. Manggarai mana? Manggarai sini. Sini. Ruteng. Ya. Bagian Pacar. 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 Apa pacar? Kalau ini Todo punya ini, kain Todo. Todo. Semuanya dari sana? Semuanya dari Todo? Tidak, yang ini saja yang dari Todo ini. Ini juga dari Todo. Kalau yang ini Cibal punya ini, Cibal. Cibal. Semuanya di atas Cibal. Yang sana di belakang? Cibal juga ada yang turun. Dan Todo punya itu, yang Songke punya itu, yang di bawah itu. Yang di bawah Todo? Sama yang ini. Konten itu juga. Yang ini di atas Ende Ini ya? Mau merah punya ini. Mau mere atau Nah, Ende? Ini Ende punya. Yang ini Ende. Ende punya ini. Ah, sama ini. Ini sarung dia, tapi ini kain mecher dia. Ia. Deci astea sunt saronguri, din alea pe care le îmbraci, ca și majoritatea de altfele, și sunt unele care scafularele, astea de aici. Zice că sunt din Maumere, mai sunt unele din Ende. Astea trebuie să ignor, că altfel dacă nu ignor pe unii nu mai vorbesc cu voi nimic, că tot mă acostează din toate direcțiile. Vor să bage în cameră, uite, nenea din spate vrea să bage în cameră. Ia? Good? Ah, ăsta e omul pieței, acum văd. Vampir. Vampirul. Eu. Vampirul? Vampiro. Vampirul. Deci ăsta te mușcă de gât dacă nu ești atent. Da, sunt foarte multe. Mă gândeam să cumpăr unul, dar cred că aici o să pierd o oră întreagă, să mă tot uit la ele și nici nu am o sumă fantastică. Deci astea toate sunt țesute manual, de aia sunt prețurile astea, de la 400.000 în sus.
până la 1 milion sau chiar mai mult. Hello. Halo. Oh, selamat kerja. Juga, tetap Eko ya. Halo. Ini Mama Martin, Dok. Ini. Sit down, mister. Makasih. Foarte grea decizia. Am discutat cu doi despre ceva saronguri todo. Așa cu băiatul povestea mai devreme. Ceva saronguri todo, în fine că am mai văzut încă o insulă, încă o zonă din asta tot cu saronguri. Mă duc și până acolo să văd despre ce e vorba. Îs cumva la jumătatea drumului în a alege sarongul pe care o să mi-l iau. Hello. Ada sarong dari todo? Ya, yang gini atau apa? Ayo ke sana. Halo Pak. Sarong dari todo. Semuanya dari todo? Ya, Harganya berapa satu? ada yang 500, 3,5, 400. Boleh lihat yang 3,5 tidak pakai emas. Tidak pakai emas. Ya, dan warna hitam. Ini 3,5. Bagus. Și asta e frumos. Tidak pakai emas. Ziceam că nu-mi trebuie cu fir de aur. Ini juga todo punya. Tidak pakai emas. Apa? Mă mai tot plimb pe aici până iau o decizie. Că am deja 3 opțiuni, toate destul de bune. Merg să mai întreb un pic vis-a-vis de preț la una dintre opțiuni. M-am hotărât la sarongul ăsta pe care îl ține deoparte. Cred că mi se par și simple culorile și simplu desenul. E și dintr-o zonă în care am fost de aici, din Todo, din apropiere de Wairebo. Deci cred că pe ăsta mă voi decide. 300.000 va fi achiziția. Și da, o să fiu îmbrăcat ca un florinez de acum înainte. Nu o să-l port toată ziua, să-l port doar ocazional. Siapa nama bapak? Lodo. Lodo? Lodo. Asli mana? Todo. Asli Todo? Lahir Todo? Ia? Siap. Și e născut dintr-un sat prin care am trecut, de unde și desenele astea, Todo, grupă culturală din care face și parte și Wairebo, sat în care am fost, deci e ok. Ce itu? Deci cuțitașele astea
sunt cuțite cu care lucrează lumea la câmp. Am văzut oricum foarte mulți oameni, cum am mers pe aici pe sate, care aveau legate la brâu, fie una de genul ăsta, macete așa mai mare, mai lungă, pentru tăiat orice, nu-i pentru autoapărare, pentru lucru câmpului, sau din astea așa mai tip barbă. Dacă văd că sunt foarte groase, deci e o grămadă de metal în ele, scuros din ce ai făcut. Alea din Bali erau făcute din lamele de suspensii de mașină, nu mai știu cum îi zice, lamă de nu știu care fel, care și la noi e considerat un metal, un oțel foarte rezistent. Makasih banyak. Sampai jumpa. Hello! Ce-am reușit, am luat o decizie, am luat sarongul, nu o să mai fie frig, doar că de acum nu o să mai merg în locuri foarte friguroase, numai în locuri călduroase. Ikan dari mana ini? Dari Lawan. Dari Lawan, Lawan Bajo. Labuan Bajo. Lawan Bajo. Nama kecil Lawan. Ya? Nama kecil Labuan Bajo Lawan. Iya, Kak. Kapan datang? Hari ini? Hari ini Pagi? agak jam masuk ke siang. Siap. Berapa harga sapi? Oh, harga, Kak? 1.200.000. Ya, tapi tidak ada sapi. Tidak ada. Ya, Satu box 1.200.000, baru 1 kilo harga 30.000. 30.000 ikannya. Ya. 30.000 ikannya. Besar soe. Siap. Terima kasih. Iya, nih. Interesantă piața asta și ce e de apreciat, că intru cu lumea în vorbă și nu mă presează niciunul să cumpăr. Deci acolo unde eram interesat de saronguri mai devreme, în clădirile din spate, nu sărea lumea pe mine, hai cumpără, uite, îți aduc acum, hei, să trag în stânga-dreapta. Adică în felul ăla îți obișnuit de la piețe din Bali, de cele mai multe ori așa se întâmplă. Sau, ok, poate greșesc, nu chiar piețele tradiționale, locurile turistice unde îi plin de magazine cu diverse suveniruri și cadouri și toată lumea trage de tine în toate părțile. Siapa nama kamu? Ope. Ope. Umur berapa Ope? Tahu. Tidak tahu. Sekitar 4 tahun kira-kira. Tidak tahu. Ini Mira. Apa? Ini Apa namanya? Tanda. Aduh, lihat bule itu mau foto kamu orang tua. După cum probabil mi se citește sau mi se citea pe față, aveam nevoie de o cafea cam de vreo 3 ore încoace și am venit într-un local numit Kopi Mane, de care multă lume mi-a zis aici în Ruteni. E o cafenea unde vând tot felul de sortimente de arabica, robusta, cafea produsă aici local, amestec, în fine, mi-a recomandat doamna Giuria, îi zice la cafea, sau Golden Black.
o cafea premium, bine. Și am ales metoda de preparare V60, care știam ce mi-a mai zis o cunoștință de ea, nu mai știu dacă am băut, cred că sunt prea obosit să mă gândesc sau mie lene să gândesc. În fine, are o legătură cu unghiul prin care curge cafeaua, V60, tradus așa. În fine, da, hai că ne uităm cum o pregătește și vedem dacă aia e ce cred eu. O le filăm? O le filăm? Asta e cafea Julia Mangarai Flores. Deci cafea de aici din Flores, din zona în care suntem acum. A luat boabele, le macină pe loc. După care mi-a adus un lugar plin. Mirose foarte bine când am mirosit tipurile astea de cafea, tipurile, vreo 2-3 am mirosit, nu le-am mirosit pe toate. În fine. Și acum pregătește instalația V60. Dacă știți denumirea românește la instalația asta, scrieți într-un comentariu, că mie acum nu vine denumirea în minte și nici nu am așa dispoziție să caut pe internet să văd. Interesant, o spălat vasul cu apă fierbinte prima dată, o să pună cafeaua măcinată, după care încet o să toarne apă fierbinte, apă fiartă peste ea. Yang sudah muncul ahlinya herbal dan inovasi. Sudah muncul suplemen. Și acum aștept să se scurgă toate, după care mi-o duce la masă. Aici la cafeneaua asta poți să-ți cumperi și cafea boabe, gata, măcinată, în fine, mai multe feluri. Să-ți cumperi la pachet de 250 de grame. Interesantă locație. Am adus cafeaua, o să mi-o torn singur în ceașcă. Foarte bună, adică era de așteptat să zic foarte bună, nu o să zic foarte rea nici dacă e rea, dar chiar e foarte bună. A adus zahăr, dar e una dintre puținele cafele la care nu simt nevoia să o beau cu zahăr. Foarte aromată. Și dulceagă cumva, parcă are vanilie în ea. Bună. Am văzut mai devreme pe pereți, adică vă arăt și vouă acum, aici, e o fotografie cu cei de la cafeneaua asta, din Lago Ambaggio în 2020 și cu președintele țării, Jokovic. Și pe anumite ambalaje e trecut G20, adică la întâlnirea G20 din decembrie sau când a fost acum câteva luni, în fine, sau noiembrie, nu mai știu exact când a fost, în Bali, cafeaua asta era una dintre cafelele care se servea acolo, deci era sponsor al G20-ului. Interesant. Nu m-aș fi așteptat dintr-o locație așa izolată totuși, că nu e în miezul turistic, adică am mai auzit de locații producătoare de cafea din Indonezia, în fiecare insulă mare este câte una, dar de Mangarai Flores n-am mai auzit niciodată. Că
pare că alții mai experimentați au auzit și au devenit sponsori la G20. Foarte bine, bravo lor! Ăsta era ultimul obiectiv pe care mi l-am propus pe ziua de astăzi. Pentru mine, practic, aici se cam încheie ziua. Trebuie să mai îmi iau hainele de la spălătorie de undeva de mai sus de pe strada asta. Cred că va fi un apus, adică de fapt acum mai apus, acum apune soarele. Dacă eram într-un punct panoramic, pe partea aia s-ar fi putut vedea frumos, dar nu sunt acolo, nu contează. Dar cred că norii se vor colora frumos în curând. Dacă se întâmplă asta, o să filmez, o să vă arăt și vouă niște imagini. Cert este că mulțumesc pentru că ați urmărit până aici filmul ăsta. Până la următorul, toate cele bune. Mâine plec de aici, din Rutenx, merg spre la Boambaggio și cu puțin noroc, dacă permite vremea, o să fac o oprire pe drum. Deci rămâneți aproape de canalul ăsta să vedeți în continuare alte locuri din Flores. Nu m-am trezit de la cafeaua asta, se pare că a trebuit să mai am încă una sau să mă bag la somn. Bine, oricum, mulțumesc, toate cele bune, aveți grijă de voi, ceau! Mi-am luat hainele de la spălătorie, perfect, curate. Sunt un om nou pregătit de restul drumului.